Dragii mei Capricorn, bine ați venit la etalarea voastră, etalarea bonus cu mesaje în plus de la cărțile Oracol, de la 5 seturi de cărți de Oracol, așa cum o făceam în trecut. Așadar, nu mai pierdem timpul, încercați să selectați mesajele, pentru că, logic, nu are cum să fie toate mesajele de la toate 5 seturile de cărți valabile pentru o singură persoană. Trebuie să avem un pic de criteriu de selecție a acestor mesaje dacă rezonează cu ceva din viața voastră. În această etalare niciodată nu voi pune accent pe ceva anume, adică pe iubire, pe bani, pe nu. Vom lăsa mesajele să curgă așa cum vin și în funcție de ceea ce eu simt că ar vrea să transmită, putem să mergem pe parte de iubire sau pe oricare altă parte. Așadar, acestea fiind spuse, începem. Primul mesaj pentru voi este pierderea puterii. Ok. Avem un da pentru voi. Uite, un si, așa, ca lui Cristiano Ronaldo. Din nou, pentru că am avut acum un deja vu și am mai văzut acest aspect la voi și avem tu poți. La capătul cărților avem încredere. Dragii mei, mesajele sunt îndreptate către foarte mulți dintre voi, cărora vă spune că poate unii dintre voi nu vă mai simțiți la fel de puternici ca până acum. Asta este o realitate, da? Avem aici un si. Este o realitate. Dar chiar și când există această realitate că mă simt mai mic, nu mă mai simt atât de bine cu mine, ok, este o realitate, accept, e un soi de, sau hai să zicem că aceste mesaje sunt un soi de îndemn, ok, dragă Capricorn, dacă te simți mai mic în această perioadă, dacă nu te simți bine cu tine, acceptă acest lucru, dar nu lăsa să te copleșească cumva. Tu poți să te repui pe picioare, tu poți să devii din nou cel care ai fost cândva, adică cel care se simțea bine în pielea lui, cel care, nu neapărat aici vorbim despre putere, de genul, eu sunt cel mai tare din parcare, eu vreau să fiu șeful, eu vreau să fiu... Da, deci aici a fost o decădere în ultima perioadă, poate, pentru unii o perioadă mai lungă, pentru alții o perioadă mai scurtă de timp, dar aici vorbim despre ok, a fost și chiar dacă încă te mai regăsești în această stare, accept-o pur și simplu, dar nu rămâne doar la a accepta că mă simt așa cumva impotent, ci a spune da, mă voi ridica, mă voi regăsi, îmi voi reveni. Nu știu, nu cred că e vorba de a face niște mantre aici. Nu, pur și simplu este ok, am avut o perioadă proastă, mă ridic și hai că pot. Da? Cumva aici este nevoie de o recuperare a încrederii în sine. Trebuie să faci ceva eforturi să cumva să te încurajezi singur, îmi vine să spun, ok, cam asta este ideea. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte frumos ce văd, îmi place ce văd. Avem 4 de cupe, încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Asta îți spune acest mesaj. Nu știu ce să zic, dragii mei, pretențiile fiecăruia dintre noi sunt... Unele sunt realiste, altele nu sunt realiste. Trebuie să ne observăm cumva dacă există chestiuțe în viața noastră care, în fața cărora suntem foarte mofturoși. De ce spun asta? În această fotografie vedem această bătrânică care s-a dus și ea la un coffee shop și a cerut o cafea și încă o cafea și încă o cafea și încă o cafea pentru că nu-i plăcea niciuna, domne, da? Deci aici e mai rău, eu 4 de cupe, știți, și în tarotul clasic eu îl numesc mofturosul, da? În anumite ocazii. Poate că există pentru unii dintre voi, acest mesaj este valabil și poate aveți cumva prea multe pretenții și de aia vă simțiți
Aici îmi vine să spun că e un fel de respingere, poate fi, da? Nu știu, am pretenția ca totul să fie precum zic eu, că na. Capricornul în tarotul clasic ar fi trebuit să fie sub guvernarea împăratului, nici de cum sub guvernarea diavolului, din punctul meu de vedere. Diavolul nu are nicio legătură cu energia arhetipală a Capricornului. Mai repede diavolul are de văzut cu energia arhetipală a Scorpionului, pentru că Scorpionul se ocupă, arhetipal vorbind, de tot ceea ce înseamnă dedesubturi, de tot ceea ce înseamnă zone obscure și așa mai departe. Capricornul fiind, eu îl văd pe Capricorn sub influența împăratului, aici putem să vorbim despre mofturi de genul ăsta sau pretenții de genul ăsta. Vreau să fiu respectat pentru că, nu știu, eu sunt șeful la locul de muncă sau fac pe șeful. Mofturile noastre trebuie să văzute când nu sunt acceptate de ceilalți, pentru că atunci este când ne regăsim impotenți și zicem, băi, dar chiar tot ce zic eu și tot ce fac eu chiar este rău. De foarte multe ori cădem în această capcană, proprie capcană, inconștientă, în care pretențiile noastre sunt foarte mari și eu mă includ aici, pentru că sunt ascendent Capricorn, știți foarte bine, da? Și eu am câteodată fițe în cap și pretenții și alte chestii care, atunci când văd că sunt cumva puse la zid, sau, mă rog, viața îmi arată, băi, stai cu minte, vezi, de nasul tău, da? Atunci zic că ok, am exagerat în moftureli sau în pretenții. Așadar, încercați să observați care dintre aceste, nu neapărat pretenții, dar ești pretențios, aia nu-ți place, aia nu-ți place, ăla nu-ți place, nu-ți place ce zice nu știu cine, nu-ți place, habar n-am, tot chestii de genul ăsta, da? Încearcă să observi ce din aceste pretenții te fac să te simți, de fapt, mai mic în loc să te simți cu încredere în tine, da? Pentru că de multe ori putem să fim noi proprii dușmani în care să intrăm în această buclă de aoleu, nu știu, aoleu, nu pot, aoleu, nu știu ce, dar după aia, da, nu neapărat că e o pretenție sau că avem pretenții, ci pur și simplu putem să ajungem din cauza acestor frici inconștiente, să ajungem să refuzăm și să refuzăm și să refuzăm orice gen de oportunitate, să spunem așa, care vine către noi. De ce? Pentru că 4 de cupe în tarotul clasic este o persoană care se uită la 3 cupe, așa cumva apatică, nemulțumită, de aia eu o numesc mofturoasă, nemulțumită cu ce are, dar primește oferte din exterior, există o mână care îi aduce o cupă undeva la nivelul spatelui, dar ea, uitându-se doar la ceea ce deține și nu-i convine ceea ce deține, nu vede nici măcar această ofertă. Și de aia spun că e posibil ca din cauza acestei frici inconștiente, da, să devenim într-un fel sau altul ignoranți, îmi vine să zic, da? Nici pretențioși, dar nici pretențioși sau mofturoși, ci mai degrabă ignoranți. Pentru că nu vedem niciun fel de oportunitate care de fapt ni se oferă. Avem împărăteasa, uite ce tare e aici, împărăteasa. Există frumusețe în fiecare experiență. Ca și cum se spune, da, dacă tu ești invitat în această perioadă, cel puțin, să ai noi experiențe și tu te faci mic, că zici, aoleu, nu mai vreau o altă experiență nouă în viața mea. Prefer să stau aici în cuibul meu, aici mă simt în confort, între ghilimele, da? Și aici se spune, nu, tu poți, acceptă, zi da acestor noi experiențe. Tu vei putea, da, vei găsi sau ar trebui să începi să găsești frumosul din experiențele care ți se oferă în această perioadă. Crede un pic mai mult, da? Ai nevoie să începi să crezi
crede în tine, crede în viață. Nu știu ce să zic, dragii mei, cam asta încearcă aceste mesaje să ne spună. O altă carte ca mesaj este cartea Steaua, care spune: crede că vindecarea se va produce. Acum, eu nu văd aici niciun soi de, nu știu, nevoie de vindecare, dar Steaua, dacă ne ducem la tarotul clasic, vorbește despre credință. Din nou vorbim despre încredere, vorbim despre uh, speranță, de ce nu, da, vorbim despre în acest context, cu aceste mesaje care au ieșit, vorbim despre crede că vei putea. Crede că aceste experiențe noi care parcă vin către tine te vor face mai puternic. Te vor face să crezi din nou în forțele tale. Nu pot să spun altceva, ghidându-mă, bineînțeles, după contextul acestor mesaje. La capătul cărților avem 6 de bâte. Ești cineva important, spune acest mesaj, așa că începe să te comporți ca atare. Aici nu vorbim doar despre persoane care au un anume statut sau cine știe ce, nu. Fiecare dintre noi suntem importanți, eu consider că suntem importanți, fiecare dintre noi în viața noastră, așa că hai să ne comportăm ca niște persoane da, nu importante de genul ăsta să ni se urce fumurile la cap, ci pur și simplu să considerăm, băi, sunt important în viața mea. Da? Eu mereu zic, cea mai importantă persoană din viața mea sunt eu, mereu am zis pe toate canalele, pe toate zodiile, la toată lumea zic același lucru și soțului meu și fiicei mele le spun același lucru. Ești persoana cea mai importantă din viața ta, comportă-te ca atare, adică nu te mai lăsa trasă în jos de propriul tău subconștient, poate de foarte multe ori. Învață să te deschizi și să crezi în tine și în experiențele noi, dă-ți voie să trăiești experiențe noi. Nu, dacă ești pretențios, încearcă să-ți revizuiești pretențiile, nu știu ce să zic, da? Și încearcă să găsești frumusețea din fiecare experiență. Nu te mai lăsa dezamăgit și dacă treci prin experiențe urâte, da, ok, învață ceva de acolo, ridică-te și mergi mai departe, da? Hai să vedem îngerii iubirii, să vedem ce au de spus din punct de vedere sentimental, să zicem așa, că știți că foloseam acest set de cărți. Și avem așa: conversație cu inima deschisă. Uite că poate e nevoie să stai de vorbă cu persoana iubită dacă ai o relație. Ocupă-te de problemele tale de familie. Lasă-ți prietenii să te ajute. Ok, și la capătul cărților avem chimie. Pentru cei care aveți o relație, indiferent că relația a avut, nu știu, probleme, pentru că toți avem probleme în relație. Cine zice că are o relație mamă, cea mai fericită, nu există așa ceva. Dragii mei, dacă într-o relație nu există de toate, ajungem așa să ne plafonăm, să ne plictisim. Într-o relație trebuie să se întâmple de toate, să ne și certăm, să ne și înjurăm între ghilimele. Na, eu sunt cu dute în gâtul mătii și din glumă și în serios, dar în fine, trebuie să avem de toate în relație ca să nu ajungem să în punctul în care să zicem a muri relația, da? Deci, dacă ați trecut prin, nu știu, problemuțe în relația voastră, ei bine, veți putea rezolva ce s-a întâmplat. Ideea care este? Vedeți voi, mesajul ăsta cu pierderea puterii. Cine are nevoie de putere într-o relație? Să ridice mâna sus. Ce caută această nevoie de a fi cel puternic sau cel dominant? Ce e aia? Aici este unde atât bărbații cât și femeile greșesc foarte tare în relații. Ce înseamnă eu sunt
șeful în casă sau șefa, da? Ce înseamnă acea necesitate, nevoie de această etichetare? Când avem nevoie să fim recunoscuți că noi suntem cei mai cei în relație, atunci ce facem? Începem să ne ridicăm cu pretenții. Nu ne mai convine nimic din ceea ce ne zice celălalt, sau dacă ne zice ceva, mamă, ce show-uri facem și drame. Nu știu care sunt problemele dintre voi sau care au fost problemele dintre voi. Ideea e că aici nu mi-arată absolut niciun fel de problemă, dar ce concluzie pot să trag este că e posibil să fie vorba despre acest aspect al puterii. Unul dintre cei doi, da, vroia să fie șeful peste celălalt, iar aici vorbim despre ca să fiți să aveți o relație solidă, este nevoie de conversații cu inima deschisă. Ce înseamnă conversație cu inima deschisă? Vorbește sincer despre sentimentele tale cu partenerul de viață. Asta înseamnă, da? Avem aici un submesaj. Câți dintre noi suntem dispuși să vorbim atunci când suntem triști, apatici și nu ne convine nimic în relația noastră? Câți dintre noi? Nu vorbim de ce? Ca să nu ne pierdem, nu știu, imaginea pe care i-am lăsat-o partenerului nostru de viață toată viața noastră? Ca să nu ne pierdem autoritatea în fața celuilalt? De-aia nu vrem să ne vulnerabilizăm? Da, stăm apatici în relație? Ăsta e unul dintre motivele pentru care unii dintre voi aveți probleme în relație. Ocupați-vă de problemele din familia voastră. Sub mesajul de aici spune: viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Ce legătură are părinții? Ce legătură are? Ce legătură au părinții? Ați lăsat părinții să-și bage nasul în relația voastră, să se ia de partenerul vostru de viață? Sau el și-a lăsat părinții să se bage în relația voastră, vă zică cum ar trebui să fie relația voastră? Ați încercat vreodată să le spuneți părinților că experiențele voastre din relația dintre voi doi ca parteneri de cuplu sunt ale voastre și că ei nu au ce căuta acolo ca discuție? Pentru că aici, ca și cum vi se spune, da, faceți asta cu blândețe și cu respect față de părinți. Dar le spuneți: noi vă iubim, dar până aici aveți voie să vă dați cu părerea. Suntem și noi adulți, avem și noi experiențele noastre despre care nu trebuie să știți voi, da? Deci trebuie să învățăm că părinții noștri vor exista toată viața în viața noastră, vor fi prezenți în viața noastră până când n-or mai fi, da? Dar asta nu le dă niciun drept, din punctul meu de vedere, nu le dă niciun drept să vină să ne spună cum trebuie să ne trăim viața noi ca relație, noi ca cuplu, da? Dacă și ăsta este un alt motiv pentru care relația voastră are probleme, deja avem două, hai să spunem așa, două stegulețe roșii de care ar trebui să vă ocupați, dragii mei, că de-aia suntem adulți. Lasă-ți prietenii să te ajute. Un alt mesaj pentru voi: cere și acceptă ajutorul sau sprijinul celorlalți. Eu știu că capricornii în general sunt genul de persoane care spun: eu pot, nu am nevoie să mă duc să cer sfaturi, nu am nevoie să ascult sfaturi de la nimeni dacă mi se dau sfaturile,
Capricornul are caputare, da, așa cum zic și despre Taur și despre Berbec, pentru că toate animalele din zodiac care au coarne au caputare, din punctul meu de vedere. Ce înseamnă caputare? Sunt căpuși, adică din punctul meu, da, așa interpretez eu caputare. Avem caputare, da, eu am caputare la dublu, că sunt berbec cu ascendent Capricorn. Știu ce înseamnă să ai caputare, știu ce înseamnă să dai cu cap până când ți-l spargi. Dacă și voi v-ați dat cu capul de multe ori până vi l-ați spart, poate ar trebui să învățați să nu mai dați atât de tare și să învățați să cereți ajutorul. Capricornul nu știe să ceară ajutorul. Preferă să nu ceară ajutorul, pentru că și dacă poate și dacă nu poate, e mai bine să nu rămână dator. E o mare problemă aici la cutiuță pentru unii dintre Capricorni, că nu sunt toți la fel, da? Aici aveam, ok, acceptă ajutorul celor care ți-l oferă, da? Pentru că pot veni o grămadă de oportunități, cum am zis, cu 4 să ai cupe și tu să le ignori. Ai oportunitatea să găsești o manieră de a-ți rezolva problemele din relație fără ca tu să dai prea multe din casă. Dar dacă nu vrei să te așezi să asculți sau să auzi ceea ce ți se spune, atunci nu pot să zic mai mult de atât. Crede că vindecarea se va produce sau crede că vei putea să rezolvi problemele astea din relația voastră? Bineînțeles că veți putea atâta timp cât nu vă veți lăsa nu știu dacă nu vă veți lăsa bătuți, că nu e despre a te lăsa bătut. Atâta timp cât înțelegeți că, practic, pentru a rezolva problemele din relațiile noastre avem nevoie să ne deschidem și să vorbim cu inima deschisă despre ceea ce ne doare, despre ceea ce ne deranjează, nu să ne facem nici mici și nici prea mari ca să ni se dea dreptate, da? Și bineînțeles să ne ocupăm de problemele astea dacă există probleme cu părinții care se bagă. La capătul cărților avem chimie, poate că între voi doi există o conexiune strânsă, dar relația se poate duce la vale din cauza faptului că nu ne comportăm ca niște adulți, ci ne comportăm ca niște copii pretențioși. Poate să fie doar asta aici, da? Că nu ne convine ceva, mergem la mama, îi spune lui mama și lui tata și după aia vine mama și tata și se bagă, se ia de partenerul nostru de viață. Este o chestie care ține un pic așa de niște, nu știu, de niște discernământ, aș spune. Pentru cei singuri, dragii mei, aș spune că unii dintre voi vă simțiți foarte îmi vine să spun inadecvați, nu știu de ce îmi vine să spun inadecvați, nepotriviți, neiubibili. Ca și cum, de ce, Doamne, nu găsesc și eu o persoană cu capul pe umeri? Îmi vine să spun că e un soi de credință care s-a instalat în interiorul vostru. E ca și cum de mult timp crezi acest lucru și asta te face să, atunci când cunoști pe cineva, să nu intri în relație cu acel cineva de pe picior de egalitate. Adică intri dintr-o energie joasă, de, nu știu, mai cu minte, mai umil, mai accepti tot ce, nu știu, doar de dragul de a avea o relație, accepti fără niciun criteriu, așa cumva, persoanele din jurul tău. E foarte ciudat pentru un Capricorn, dar, insist, niciunul nu este ca celălalt. Ideea este că dacă tu te simți neiubibil, hai să rămânem la acest, da? Ești cumva trist, supărat, apatic, da? Poate că tu ar trebui să ai mai multe pretenții de la tine. De la tine în ce sens? Să începi să ai acea încredere în tine, să te ridici din văgăuna aia în care ești
și să începi să-ți recuperezi încrederea în tine, ca femeie sau bărbat, nu contează ce sunteți, ca persoane, ca oameni, și să vă faceți o listă de... Îmi vine să spun o listă de pretenții, de ce nu pentru unii dintre voi. Atenție, aici e cu skepsis, să încercați să luați mesajul și să nu spuneți, vezi că te contrazici, că mai devreme ai zis altceva. Nu, că eu nu sunt handicapată, eu știu foarte bine ce zic. Pentru unii dintre voi, cei care cu adevărat vă simțiți neiubibili, pentru că despre asta e vorba aici, că nu găsiți pe nimeni conform, nu știu, statisticilor voastre, dar sau nu găsiți conform pretențiilor, dar pun pretenții între ghilimele, poate că trebuie să aveți o listă de valori pe care trebuie să le respectați. Ce înseamnă să le respectați? Ce înseamnă, pardon, o listă de valori? Nu știu, fiecare dintre noi avem un criteriu de a alege o persoană cu care să avem o relație. Dom'le, nu știu, îmi place să fie o persoană respectuoasă, pentru că eu sunt o persoană care respect, da, îmi place să fie o persoană care se ține de cuvânt. Dacă eu sunt o persoană care mă țin de cuvânt, este clar că vreau același lucru. Deci, îmi vine să spun întâi, fă-ți o introspecție interioară și puneți pe o listuță ce-ți place și ce nu-ți place. Sau ce ți-ar plăcea și ce nu ți-ar plăcea la o persoană. Ce te face să te simți bine și ce nu te face să te simți bine într-o relație. Aia e un fel de listă de pretenții, da? Dar eu o numesc listă de valori, peste ce aș putea tolera și ce nu aș putea tolera. Și mă țin la sânge de lista aia, da? Pentru că dacă ajung în stadiul în care sunt supărat pe toată lumea, inclusiv pe Dumnezeu, că, Doamne, nimeni nu mă vrea cumva așa, devin apatic și aici, practic, ce se cere, mesajele vin și spun, indiferent că acum te simți așa, fă tot posibilul să ieși de acolo și să începi să-ți faci această listuță fiind extraordinar de sincer cu tine. Conversație cu tine însuți, cu inima deschisă. Eu nu văd aici că apare cineva în viața voastră în această perioadă. Ideea este că unii dintre voi sunteți în recuperare după o relație pe care probabil ați terminat-o recent și deocamdată sunteți la pământ. Nu vă simțiți tocmai bine cu voi înșivă. Dacă persoana cu care ați avut o relație a fost, relația cu persoana cu care ați fost s-a rupt din cauza unor pretenții sau lipsa pretențiilor, aici eu nu am de unde să știu, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Fiți foarte sinceri cu voi înșivă. Nu am nicio conotație aici de împăcare, să zici că, vezi, Doamne, unii dintre voi poate că ați putea să recuperați persoana asta. Nu, aici este despre a învăța ce ai mai învățat din această experiență. Nu văd relevanța acestui mesaj de ocupă-te de problemele tale de familie. Poate că acest mesaj vrea să ne spună, când ești într-o relație, ocupă-te strict de relația ta, nu mai lăsa nimic la voia întâmplării. Pentru că de multe ori, când suntem într-o relație, ne acomodăm foarte mult. Voi sunteți o zodie de pământ, inclusiv voi vă puteți acomoda într-o relație și să credeți că relația poate dura pentru totdeauna. Și aici avem o mare problemă cu toată lumea. Femei, bărbați, nici nu contează. Toți, când ne așezăm într-o relație de lungă durată, credem că va funcționa de la sine fără ca noi să facem niciun efort. Și ajungem să avem pretenții de la celălalt, dar noi stăm așa și dormim în papuci, ne acomodăm și nu trebuie să mai facem, da? Ei bine, hai să încercăm să ne ocupăm de relație când suntem în relație. Atenție mare, nici în exces, pentru că în relații știm foarte bine că trebuie să existe reciprocitate. Da? Nu putem să dăm excesiv de mult, pentru că aici avem împărăteasa în mijlocul etalării și împărăteasa înseamnă generozitate. Nu putem să oferim fără
să primim în schimb în aceeași măsură. Lasă-ți prietenii să te ajute, nu știu ce să zic aici, poate că nu ți-ar strica, pardon, să socializezi mai mult în această perioadă, ieși cu prietenii, nu neapărat să duci la discotecă, atenție, că depinde de vârsta pe care o aveți, poate sunteți ca și mine, nu mai mi-arde să mă la discotecă, că la ce vezi în discoteci, numai reghetoane și porcării, nu-ți arde să te duci în discoteci, nu știu cum e în România, da? Aici așa e. Da, aici e ca și cum, măi Capricornule, tu poți, pune mâna și caută-ți, dacă n-ai prieteni, fă-ți prieteni, nu știu, începe să socializezi, da? Pentru că te vei vindeca, aici crede că vindecarea se va produce, te vei ridica de la pământ, vei începe din nou să crezi în tine, vei găsi în sfârșit, după ceva vreme, va trebui să treci printr-un proces. După ceva vreme te vei simți mai încrezător în tine, în viață și așa mai departe. Important este să nu rămâi singur în acest ouț în care pare că este această persoană, zici că e în uterul matern, nimeni nu mă vrea, supărat, trist, apatic și așa mai departe. Ieși cu prietenii chiar dacă n-ai chef să ieși. Avem mesajul chimie la capătul cărților. Vei simți o puternică atracție magnetică față de cineva. În curând, probabil, dacă nu există nimic la orizont încă. Și sub acest mesaj avem o nouă iubire și sub acest mesaj avem suflete gemene și sub acest mesaj avem factori religioși și sub acest mesaj avem foarte curând, deci aici este despre foarte curând, pentru unii dintre Capricorni singuri va apărea cineva în viața lor, ori aici poate să existe posibilitatea să fie o persoană cu altă religie, da, de altă naționalitate sau cu diferențe între voi. Pot fi diferențe de vârstă, diferențe de partide politice, ce știu, habar n-am, da, zic și o tâmpenie, dar are o conotație de, nu știu, mie nu-mi place acest suflete pereche gemene, nu, că ne ducem pe cărări și mie îmi place cu picioarele pe pământ, vorbim despre o nouă iubire, da, așadar, aș spune că va exista o atracție foarte mare între tine și această persoană când o vei cunoaște, ca și cum așa o vei recunoaște că este persoana care vine pentru tine, da? Dacă stai cu părinții, rezolvă-ți această problemă. Poate să fie un mesaj legat de ocupă-te de problemele tale de familie. Dacă ești un Capricorn, femeie, bărbat, nu contează și stai cu părinții, nu știu ce să zic. Hai că dacă ești femeie dar dacă ești bărbat și stai cu părinții, avem o problemă. Avem o problemă pentru că depinde de vârsta care o ai, bineînțeles. Dacă ai 20 de ani, 25 de ani se înțelege, dar dacă ai peste 30-35 de ani deja e o problemă pentru că noi femeile în general ne uităm foarte mult la această problemuță. Da, aia e, ce să zic. A trebuit să zic și lucrul ăsta pentru că unii dintre bărbați nu sunt conștienți că femeile nu se vor uita niciodată la o persoană peste 35 de ani care stă cu părinții. Și, nici eu nu aș face. Sau, dacă ești o persoană care a avut o relație, adică ai fost căsătorită, ca persoană, ai copii, ai probleme cu fostul partener, fosta parteneră, ai probleme cu copilul, habar n-am, aveți probleme între voi, rezolvați-le înainte să intre persoana asta în viața voastră, ca să puteți să, să nu ignorați, da? Să nu ignorați respectiva persoană când va intra în viața voastră, pentru că aveți voi probleme cu fostul și cu copilul sau alte, cu mama și cu tata, nu știu, zic.
Poate fi și ăsta un alt sfat. Hai să vedem alte mesaje. Wow, ce lung este și acest material. Avem logodnica, soție și compromis aici. Deci vedem că va exista un compromis, vedem că există imaginea unei căsnicii. Avem scrisoarea care vorbește despre surprize. Și avem muntele care vorbește despre suișuri și coborâșuri pe care le veți depăși. Da. La capătul cărților avem ancora care vorbește despre stabilitate și siguranță. Dragii mei, toate aceste mesaje vin să întărească faptul că, indiferent că vorbim despre persoane care sunt împăcate cu gândul că vor să rămână singure, aici ideea este ok, tu poți, dă-ți voie, experimentează în continuare, nu-i nevoie să te legi la cap într-o căsnicie, dar cel puțin încearcă să nu rămâi singur toată viața, cel puțin încearcă să ai prieteni pe lângă tine, ocupă-te de tot ceea ce înseamnă probleme cu familia, cu frați, surori, copii dacă ai părinți și așa mai departe. Nu învață, încearcă să îți trăiești viața frumos, îmi vine să spun. Dă-ți tot nevoie să vină către tine ce vine, ia-le ca atare, da? Nu mai refuza nicio experiență, îmi vine să zic. Pot veni surprize în viața fiecăruia dintre voi, surprize de genul apar persoane noi în viața voastră, persoană cu care să vă căsătoriți dacă sunteți singuri. Nu va fi hai să spunem așa, vezi, Doamne, gata, a apărut persoana, avem planuri să ne căsătorim, totul bune și frumoase și uite vine hopul. Nu, da, viața e cu de toate, da? Viața e cu de toate, dar noi, dacă ne dăm voie să experimentăm și să nu cădem în această impotență și să nu cădem în moftureli sau în pretenții și luăm evenimentele așa cum sunt, le vom depăși cu siguranță, da? Cei care aveți o relație, aveți toate șansele să vă puneți relația pe picioare dacă țineți cont de ce am zis din celelalte mesaje, da? Na, ce să zic, mai mult de atât. Vorbim despre stabilitate și siguranță în viața multora dintre voi care veți alege să vă ridicați din acea apatie, da? Sau din acel nimeni nu mă vrea sau nu există, nu mai există lume serioasă, bla bla bla, ce ne zicem fiecare dintre noi și să zicem, ba da, domne, există. Da? Sunt iubibilă. Voi găsi, habar n-am, îmi voi trăi viața cum îmi place și cum vreau. Nu știu ce să zic aici, mesajele cam astea parcă sunt. Hai să vedem ultimele mesaje. Lumea te așteaptă sau viața te așteaptă dacă vrei. Aici avem o persoană care în fiecare dimineață se trezește, se întinde și e pregătită pentru o nouă zi. Ce-ar fi să faci asta? Experimentează, probează, fă o probă o săptămână și încearcă să-ți dai voie în fiecare dimineață când te trezești să te întinzi și să zici: bună dimineața, dragă zi, bine ai venit în viața mea, hai să vedem ce putem face azi. Nu știu, zic și eu așa. Fii sincer cu tine însuți, poftim, ce să zic mai mult de atât? Mai devreme am zis același lucru, vorbește cu tine, fii foarte sincer cu tine și vezi ce găsești acolo în interiorul tău. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Noi suntem singurii care putem să ne facem viața mai frumoasă sau mai tristă. Eu nu pot să spun altceva, dragii mei. Și aici avem trandafirii cu spini care spun, mesajul spune așa: împletește-ți coroana pe care o meriți. Ce tip de coroană crezi că meriți? Coroana de victimă, nu nimeni, sau de victima abandonului, de exemplu, nu nimeni nu mă vrea. Crezi că ești
Crezi că meriți acel loc, acea etichetă? Întreabă-te, nu știu, fii sincer cu tine. Crezi că coroana pe care o meriți, atenție că aici e cu skepsis acest mesaj, să nu credeți că este un mesaj pozitiv, pentru că aici vorbim despre spinii trandafirilor. Tu poți să-ți faci o coroană din trandafiri și să pretinzi să nu te înțepe? Mai gândiți-vă. Trandafirii sunt flori extraordinar de frumoase, da? Dar, în același timp, ne pot face foarte mult rău. Crezi că meriți coroana celui care este o autoritate? Împletește-ți o coroană de trandafiri, puneți-o pe cap și spui: eu sunt autoritatea în viața mea, pe mine mă respecti, eu sunt cel care dau tonul, eu sunt cel care pun regulile, și puneți coroana pe cap și vezi dacă cumva te înțeapă în cap. Ar fi haios să facem cu toții acest exercițiu. Ce regi credem că suntem? Regii puternici, regii impotenți, regii pretențioși? Ce mai văd pe aici? Regii copii care își ascultă regina mamă sau regele tată? Mă întreb așa, împletește-ți coroana pe care tu crezi că o meriți. Dar puneți-o pe cap, fă exercițiul ăsta și vezi. Vezi de fapt cât de otrăvită este coroana pe care credem că o merităm. Pentru că și dacă există între voi persoane care se simt impotente, nesigure pe ele, urâte, habar n-am, nu știu, aici pierderea puterii poate fi o autostimă extraordinar de joasă, în care spunem despre noi: nu sunt bun la nimic, sunt urâtă, sunt grasă, sunt habar n-am, am nasul mare, nu știu, putem să zicem orice când avem o autostimă foarte joasă, da? Ce coroană îți pui? Aia a lui Iisus Hristos, în care mă sacrific, mă las să fiu călcată în picioare, fără niciun fel de pretenții? De aia spuneam, pretenții cu skepsis aici. Mesajele sunt foarte inteligente, îmi vine să zic, da? Pentru unii și pentru alții. Vrei să fii pe post de victimă? Să-ți trăiești viața ca o victimă? Întreb, nu știu. Fii sincer cu tine și vezi în ce poziție te afli și care crezi că este coroana pe care tu crezi că o meriți. Și ți-aș propune să mai faci un exercițiu ăsta în care în fiecare dimineață, cel puțin timp de o săptămână, trezește-te și dă și tu bună dimineața zilei respective și spune-i: hai să vedem ce vom trăi astăzi. Noi doi, adică eu cu mine, da? Nu mai am altceva pentru voi. Ai, da, o pupă ce dragii mei. Ne vedem data viitoare.